Bună ziua tuturor! Astăzi la Studio Arad are loc lansarea de carte a autoarei Teodora Ianto. Este un volum de dezvoltare personală. Suntem aici în natură, înconjurați de păsări, soare și vreme bună. Evenimentul va fi prezentat de către domnul profesor universitar Antoni Lica, autoarea cărții Teodora Ianto și Beatrice Filip, artist plastic. Teodora, nici astăzi nu știu cum ai găsit tu în Knoxville, în Statele Unite, unde mi-ai trimis acest volum ca să îi fac o prefață. Până la urmă mi-ai trimis un volum cu titlul Chei pentru suflet, ca titlul care mi-a plăcut foarte mult, ca acum să văd că ai schimbat titlul și sigur că ai rațiunile tale pentru care ai schimbat, mai ales că am văzut că au apărut câteva texte în plus. Cert este că sunt încântat de cele două prefețe care îmi însoțesc prefața mea. Este vorba de una care vorbește despre proza psihologică foarte bine armonizată cu poezia pură, cealaltă care vorbește al Laviniei Betea, profesorul și colegul meu, care vorbește despre terapia prin cuvânt, iar eu am îndrăznit să focalizez interesul cititorilor către altceva. Nu atât către dezvoltarea personală, ci către lirismul care există în acest volum. De altfel, căutând în biblioteca mea pe acasă, am mai găsit și alte volume de ale tale. Știu că ai în jur de 10, dacă nu mă înșel, alte volume de ale tale la care, de pildă la Îngerul Albastru și cred că și Sărutări pe Suflet, am făcut recenzii și chiar prezentări de cărți. Încă de atunci, Teodora, ar trebui să mă adresez și spectatorilor și să le solicit un pic de admirație pentru ceea ce se întâmplă astăzi și pentru activitatea pe care ai desfășurat-o tu de scriere. Și chiar de la primul volum care mi l-ai dat spre lectură, era un volum liric, apreciam la tine ceea ce se exprimă și în acest volum, calitatea de a scrie cu sufletul. Spuneam atunci că prin mâna ta, știu că acum nu mai scrii cu penița, nu mai scrii cu pixul, scriem la calculator, ci prin mână curge sufletul, curge sânge, scriem cu propria noastră emoție. Cartea ta este prin excelență senzitivă, emoțională, încărcată de suflet. Cert este, Teodora, că încă de când te-am cunoscut, am considerat că ești o figură. Nu în sensul rău al cuvântului, în sensul bun al cuvântului. Adică, Natalia Micalona este poeta. Teodora Lia Ianto este psihologul. Iată că în acest volum amesteci psihologul cu poetul. Dar gândindu-mă că cuvântul Natalie înseamnă spațiul zeilor, este oricum un pseudonim, Micalona este un turn undeva în Corsica, de unde pădurea verde se oglindește în albastru Mediteranei. Deci iată că ți-ai ales un pseudonim extraordinar de expresiv. Ca să nu mă duc dincolo, la psiholog, Lia vine de la Cornelius, Teodora de la, iată, nume de împărați romani. Amestecând cele două, tu ai reușit să dai în chei entități, colaboratori în evoluția omenirii, un amestec dintre cele două fațete ale personalității tale. Ar fi interesant să discutăm puțin, chiar la această prezentare, subtitlul pe care
l-a pus autoarea. E vorba de dezvoltare personală. E o etichetă folosită foarte des, atât în comentariile specialiștilor cât și a nespecialiștilor, fără ca cineva să ne dea o explicație foarte exactă ce înseamnă dezvoltare personală. Și acum, ca să actualizez, știți, cu distanța socială și distanța fizică. Americanii vorbeau de distanța fizică, europenii vorbeau de distanța socială vis-a-vis de un eveniment foarte curent. Micalona, te afli, iată, la al 10-lea volum. Nu știu care va fi traseul tău în continuare, pentru că ține de opțiunea ta. Cert este că prin acest ultim volum, parcă ai început să dezvolți o altă cale. Nu cred că tu te-ai săturat, și scuză-mă că mă adresez ție acum, pentru că vreau să fie un alt tip de prezentare a cărții. Vorbeam de alt drum pe care ai apucat. E vorba de zona psihologică. După părerea mea, e foarte dificil să apropii două domenii atât de diferite. Psihologia este știință și este chiar greșit să se spună psihologie în zona aceasta, pentru că psihologia înseamnă știința psihicului, așa. Deci psihologia în formula aceasta e altceva decât psihicul sau elementele conotate ale psihicului, sau să continui pe zona lirismului. Părerea mea este că această alternativă spre care ai mers acum, cu un volum foarte frumos, cu o copertă excelent de bine realizată, ar putea să îți dea un suflu pentru lirism. Aici te regăsești foarte bine. Chestiunea este pentru lirism să găsești întotdeauna, ce spun poeții ceilalți din sală, să găsești întotdeauna o motivație ca să trăiești în preajma emoției, să trăiești în preajma stimulării excesive a sentimentului. De altfel, ea nu s-a îndepărtat foarte mult de ceea ce a făcut înainte. Pentru că, nu știu câte sunt, în jur de 40 de secvențe pe care le-ați menționat în cuprins, au cam aceeași structură. La început face o meditație de tip filosofic. Meditația aceea este extraordinar de profundă și adâncă. Aceea este elementul de dezvoltare, să zicem, personală, de moralitate, de educație a individului, de educație a grupului, de educație a comunității, a socialului în general. Pentru că mereu chem în sprijinul acestui tip de educație divinitatea. Mereu chem pe Dumnezeu, mereu chem o morală supremă. După aceea aduci un exemplu mai concret, ca în final să justifici prin poezie. Ca în final, deci după ce operezi cu mintea, treci și operezi și cu sufletul. Micalona, în încheiere, vreau să te felicit pentru acest volum. Repet, fiind al 10-lea, eu ți-aș da și nota 10, fiind și eu profesor și acordând note. Nota 10 nu înseamnă numai pentru tine nota 10, ci pentru toți cei care au lucrat la această carte. Un pic am și eu din 10, foarte mult are și Beatrice, așa, cu această copertă extrem de calmă și liniștitoare. Deci, e un volum care merită să fie citit, e un volum care merită să fie lecturat cu atenție, e un volum care îți oferă o experiență de viață ciudată. Tu însăși ești o ființă ciudată ca autor, dar așa au fost toți marii poeți, toți au fost ciudați. Și foarte frumos că există această ciudățenie în comportamentul celor care vor să fie cu adevărat poeți. Spunea Nichita Stănescu în încheiere, ca să vezi zâne,
este nevoie să fii zânatic, adică să crezi în existența zânelor. Prin urmare, noi dacă avem încredere în drumul nostru, în calea pe care am abordat-o în zona sensibilității, pentru că ai un har extraordinar și asta nu m-am referit, deși harul acela de a ști lucra la rădăcina cuvintelor. Noi lucrăm cu cuvântul, Beatrice lucrează cu culoarea, cu armonia, dar cuvântul e atât de des folosit și atât de uzat încât voi, poeții, sunteți meniți, sunteți chemați să îi găsiți acele fațete la care nimeni nu s-a putut gândi. Adică voi îmbogățiți limba. O metaforă pe care o realizezi, și ai foarte multe, aici plină de metafore, toată poezia ta, toate volumele tale. O metaforă pe care o realizezi, de fapt, înseamnă progresul limbii. Înseamnă sufletul limbajului. Fără poeți, fără, de pildă, spusa lui Eminescu, fulger neîntrerupt. Cine poate traduce asta? Cine poate explica asta? Sau Nichita Stănescu cu Dacă ți-a săruta talpa piciorului, o metaforă amplă, foarte frumoasă. Nu e așa că ai șchiopăta puțin de teamă să nu-mi strivești? Șoptiți? Șoptiți, doamna Lucia Bibarț? Așa este. Prin urmare, părerea mea este că să consideri elementele de dezvoltare personală ca o zonă de răsuflare, de odihnă în drumul tău și să mergi totuși pe poezie. Aici te consacri mult mai bine. Și închei cu următoarea precizare. Nu știu unde am dat eu un exemplu cam în felul următor. În poezie ești ca cei care urcă într-un autobuz. Și în prima stație unii au urcat din curiozitate să vadă ce se întâmplă în autobuzul poeziei și coboară. În altă stație urcă altcineva. Cine rezistă până la capăt, acela poate să intre în empireul adevărat al poeziei. Deci, felicitări pentru această carte și mult succes în continuare. Eu am o întrebare pentru dumneavoastră. Știu că treceți sau trăiți diverse sentimente atunci când parcurgeți o carte. Când ați parcurs cartea Teodorei, ce sentimente ați trăit? În prima instanță am refuzat-o pe Teodora din România pentru că îmi pregăteam bagajele pentru America. Între timp, cum este ea, așa, evit cuvântul, mi-a trimis 2-3 mesaje în America unde nu aveam niciun tip de lectură și lectură românească. Și zic, hai să văd. Și atunci, după ce am citit acest volum, am zis, ei, domnule, hai că ăsta merită citit. Și am citit astăzi, iar mâine am redactat. Deci sentimentul meu este că ne aflăm în fața unei valori autentice din punct de vedere poetic. De aceea am și insistat în prezentare să rămână în zona poeziei. Sigur că foarte puțini poeți au rămas numai în zona poeziei, dar asta să fie calea principală. Celelalte sunt adiacente, cum ar fi și asta, cum ar fi și o proză pe care o scrie, un roman la 5 mâini, la 10 mâini, la 2 mâini. Deci sentimentele mele au fost pozitive. Mai vă spun ceva. În ultimii 2 ani am scris 42 de prefețe. Nu m-a rugat nici Vasile Dan să-i scriu o prefață, nu m-a rugat nici Cărtărescu, m-au rugat cei care bat la porțile afirmării. Am scris cu plăcere. O prefață nu poate să fie decât pozitivă. Pentru că de aceea te roagă să scrii dintr-un sentiment de prietenie. Am și multe rețineri, dar unele le spun în particular, între 4 ochi, sub formă de recomandări. Oricum, ca să ajungi cum ziceam, în empireul poeziei, adică în vârful poeziei, să te poți numi cu adevărat poet cu P mare, sau toate majusculele din poet să fie mari, este nevoie de foarte, foarte mare efort și să-ți găsești nișa ta tematică
pentru că aproape toate temele sunt epuizate, nici nu știi la ce să te referi, nișa tematică și mai ales nișa de a mângâia limbajul, de a ști să ai revelația aceea, de a scânteia, de a găsi scânteia când două cuvinte se împerechează și generează un alt sens, sensul poetic. Și de a prinde la un anumit public, deși Nikita Stănescu spunea în Metamorfoza poeziei că el când scrie o poezie, o scrie pentru cei care sunt prezenți și pentru cei care probabil nici nu s-au născut. E adevărat, cine scrie poezie nu trebuie să se gândească cui se adresează. Dacă te gândești cui se adresezi, tot farmecul se disipește. De fapt, cui te adresezi? Propriului tău suflet. Și chei pentru suflet, nu? Cheile pentru suflet le are tot autorul. Mulțumesc frumos! Teodora, pe tine te mai rețin un pic. Beatrice, ești artist plastic. Înainte să îți pun o întrebare, sunt curioasă de fapt cum te-ai cunoscut cu Teodora. A fost mai de mult, cred că la una din expozițiile mele a venit pur și simplu la mine și dacă mi-aduc aminte așa a fost, probabil, chiar a fost de câțiva ani și ne-am întâlnit în foarte multe locuri și am rugat să fac foarte multe coperți de carte și avem o prietenie destul de strânsă și mă bucur pentru asta și mulțumesc. Îmi spunea Teodora că reușești să redactezi o copertă pur și simplu fără să ajungi la conținut după titlu. Cum reușești de fapt lucrul acesta? Cum reușești cumva să citești mintea celui care te roagă să concepe o copertă? A fost foarte interesant cum s-a întâmplat legat de această carte, deoarece ea s-a născut ideea pur și simplu cromatică și tot ce apare pe copertă a fost într-un weekend când m-am întâlnit cu Teodora exact din acela Măltăreț și a fost pur și simplu m-a rugat. Uite, scriu iarăși o carte și mi-ar plăcea, da, sigur, nu știu. N-ai stat pe gânduri. Și pur și simplu știam deja cum o să arate, ea mi-a zis doar că insistă să apară o piramidă, eu am insistat să apară, bineînțeles, și o cheie și bufnița ca semn de înțelepciune și pur și simplu o vedeam. Nu cred că se poate explica, a fost doar așa, în fața mea. Am înțeles. Mulțumesc frumos. Teodora, deși tu ești subiectul principal, ești ultima care vorbește, permite-mi să vin mai aproape de tine și totuși distanțați suficient. Vorbea domn profesor Ilica la început despre sensibilitate, despre modul în care aceasta pur și simplu ne curge prin sânge și cu ajutorul mâinii o transcriem în cuvinte. Tu, ce ne spune nouă despre sensibilitate? În primul rând vreau să mulțumesc domnului Anton Ilica, deoarece în multe dintre lucrurile mele secrete, el s-a băgat și le-a spus aici în direct. La această lansare m-ați prins. Pentru mine nu există să ajung într-un vârf și să rămân acolo sau să mă opresc. Pentru mine, așa simt eu pentru mine că am ajuns într-un vârf al poeziei în acest moment al vieții mele și de aceea m-am apucat de dezvoltare personală, deoarece pentru mine poezia înseamnă o cale, un fel de a trăi, un fel de a simți și de aceea am spus că dacă sunt oameni care nu înțeleg poezia, hai să încerc să-i ajut să-și găsească calea precum eu am găsit-o, prin cuvinte simple, prin propoziții directe, față în față. Și cum situația este cum este, suntem plini cu activități în familie, activități extra, activități culturale, nu prea avem timp să socializăm prea mult. Așa că m-am apucat să scriu această carte, volumul 2, Chei către suflet, dar i-am pus titlul Chei, entități și colaboratori în evoluția omenirii.
colaboratori, pisica, cățelul, puiul din grădina vecinului, ariciul de pe stradă. Să știți că am învățat foarte multe de la plante, de la animale, pentru că ele sunt, din punctul meu de vedere, ceea ce simt eu este că ele sunt egale cu noi. Suntem din aceeași esență creați, așa am învățat și așa și simt. Nu există un vârf unde să mă opresc, de aceea am combinat-o pe Natalia, cea care este un pseudonim, un personaj care a dorit să devină poet, să fie real. Am adus-o aici, în această carte, unde eu, adevărata persoană care scrie și vorbește, sunt Lia Teodora Ianto și mă bucur că am reușit să renunț la acest pseudonim, Natalia Micalona. Sunt în fața dumneavoastră și mă recunosc prin ceea ce mi s-a dat la naștere acest nume, Lia Teodora Ianto. Despre simplitate? Sensibilitate, da. Cu sensibilitate, eu așa simt să spun că ne-am născut cu toții cu această sensibilitate, dar pe parcursul vieții am încercat să devenim o clonă a dorințelor oamenilor care vin în contact cu noi. Sensibilitatea o putem cultiva, sensibilitatea o putem traduce ca să-l simțim pe celălalt om mult mai ușor. Asta înseamnă pentru mine sensibilitate, care se cultivă prin citit, prin studiu, prin meditație, prin rugăciune, care toate au același punct comun, sufletul, Dumnezeu, puterea divină din noi. Altă întrebare pentru mine mai ai, Beatrice? Cred că pentru astăzi e suficient. Aceasta a fost lansarea de carte a Teodorei Ianto. Dacă doriți să aflați mai multe sau să-i cumpărați cartea, o găsiți pe pagina de Facebook, Studio Arad, sau pe pagina ei personală de Facebook. Noi vă mulțumim că ne-ați urmărit. Sperăm să vă facem curios să parcurgeți conținutul cărții, fiindcă să știți că orice carte citită, indiferent că vi se pare bună sau nu, fiecare carte aduce un câștig pentru sufletul nostru. Mulțumim frumos!